Salutare, prieteni, și bine v-am regăsit la un nou episod din Book Minutes. Astăzi ne ocupăm de o carte destul de râvnită pe rafturile librăriilor, și anume Pachinko. Ca să nu pățiți ce am pățit eu, adică mai bine de jumătate din carte am așteptat să apară un personaj pe care îl cheamă Pachinko, ei bine, să știți că așteptați degeaba, sau o să așteptați degeaba. În cele din urmă, mi-am dat și eu seama că este vorba despre un joc mecanic cu bile de metal ce cumva ține locul cazinourilor. Ele sunt interzise în Japonia, așa că Pachinko e întâlnit la mai tot pasul în saloanele acelea zgomotoase, luminate de neoane multicolore, și cred că știți despre ce este vorba. Titlul este de fapt o metaforă foarte fain aleasă și spre final lucrurile încep să se lege. Dar până să ajungi în punctul ăla, să știi că vei avea nevoie de o doză sănătoasă de răbdare. După cum vedeți, nu este chiar o carte mică, ba chiar mai mult, acțiunea se întinde pe câteva generații, motiv pentru care de câteva ori am avut impresia că retrăiesc atmosfera din un veac de singurătate. Știu că este considerată o bijuterie rară, dar mie una nu prea mi-a plăcut. Nu m-aș avânta cu același verdict și spre Pachinko, deoarece aici interesul mi-a fost stârnit de relațiile tensionate dintre cele două nații, coreeni și japonezi. Totul a început în 1910, când Japonia a anexat Coreea, urmând 35 de ani cunoscuți în istorie printre cei mai agresivi în ceea ce privește colonizarea. Japonezii au interzis limba coreană, impunând japoneza în școli și instituții, au obligat cetățenii să-și ia numele în echivalentul lor japonez, a crescut enorm de mult taxele, condamnând coreenii fie la sărăcie cumplită, fie la emigrarea în Japonia din speranța de a trăi o viață mai bună. Ce să vezi, nici acolo nu s-a pus vorba de așa ceva, întrucât guvernul japonez încuraja munca la negru, de locuit locuiau care pe unde, de cele mai multe ori în ghetouri, și majoritatea drepturilor le erau la fel de îngrădite. Situația s-a schimbat abia după cel de-al doilea război mondial, când Japonia a pierdut, iar Coreea a fost împărțită în două, așa cum o știm și astăzi. Coreea de Sud, sub influența Statelor Unite, și Coreea de Nord, comunistă, sub influența Rusiei. Evident, pentru cei mai mulți coreeni adoptați, cu ghilimelele de rigoare, deja de ani buni în Japonia sau chiar născuți direct acolo, a fost foarte greu să revină în propria țară. Ce să faci într-un loc pustit, sărac și bolnav? Ei bine, în această atmosferă se desfășoară și povestea celor patru generații din carte, începând cu momentul emigrării în Japonia, de când Coreea a devenit colonie. În anticiparea ratingului, voi spune doar că am preferat istoria în detrimentul poveștilor personajelor. De Sunia am rămas cea mai apropiată, în rest, prea puțin. Așadar, fără alte discuții și detalii, nota mea pentru carte este 2,5 stele din 5. Mulțumesc că sunteți aici și până data viitoare aveți grijă de voi, și în cazul în care ați citit la rândul vostru Pachinko, vă invit să vă exprimați ideile în comentariile de la acest video. V-a plăcut sau nu v-a plăcut? Dacă v-a plăcut, ce v-a plăcut mai exact? Și dacă nu, la fel, de ce nu?